să rămânem acolo, știi? Deci asta e marea problemă cu timpul. Trece prea repede, nu se repetă. Remediile de mai multe feluri. Să scrii despre ce este, să zgârii în piatră ce vezi, să pictezi culorile, să fotografiezi. Ceea ce nimic din toate astea nu poate nemuri este cum simțeai clipa aia. Și asta face ca memoria să-ți rămână cea mai fidelă doar ție, trăitor de clipe și mici eternități, prea rapid succedate. Se termină vara lui 2015. O fi fost ea? În imagini, eu, băieții mei, soțul meu, fratele meu, prietenii mei, noi aici, Grecia și Marea Egee, locurile atinse de ochii noștri. Mă rog pentru diverse chestii importante mie și abia în acest moment mai descoper un motiv. Să nu uit. Și poate încă unul. Ca unele lucruri să se repete cumva. Nu vreau mult, ci doar să se repete. Arogantă și nemernică precum orice ființă umană. Cer mult, cer și vreau. Ne vedem și la anul? Da! Îmi place chestia că cer să se repete. Să mai facă